Setul Foxy cu scaun auto de la Bertone Lorelli este alcătuit din căruciorul Sport Foxy și coșulețul auto compatibil cu acest model de cărucior. Pe motiv că nu are mână reversibil, iar spătarul nu se rabatează decât până la aproximativ 170 de grade, căruciorul Foxy este recomandat pentru copii de la 6 luni și până la aproximativ 3 ani, însă coșulețul auto poate fi folosit încă de la naștere și până la 13 kg. Căruciorul dispune de un cadru metalic, ușor, iar husa este confecționată dintr-un material impermeabil cu imprimeuri vesele. Mânerul căruciorului este acoperit cu un material buretat și este prevăzut cu o tăviță cu capac și suport pentru biberon, ce poate fi detașată apăsând butoanele de pe părțile laterale. Copertina căruciorului Foxy poate fi reglată în 3 poziții diferite și dispune de protecție suplimentară împotriva razelor soarelui, precum și de o vizieră transparentă care permite supravegherea copilului. Spătarul căruciorului se poate regla în 3 poziții prin simpla ridicare a barei din spatele acestuia. Revenirea la poziția anterioară se realizează prin împingerea spătarului. Șezutul dispune de o husă suplimentară vătuită, detașabilă și lavabilă, care acoperă suportul de picioare și se prinde de spătar cu ajutorul unei benzi velcro. Căruciorul are un sistem de centuri ajustabile cu prindere în 5 puncte. Pe post de bară de protecție, căruciorul Foxy este prevăzut cu o tăviță cu suport pentru biberon și compartiment pentru jucării, ce se detașează prin apăsarea celor 2 butoane laterale. Suportul pentru picioare se poate regla cu ajutorul butoanelor din părțile laterale și este acoperit cu o folie de plastic care împiedică murdărirea husei. Pe măsură ce copilul crește, acesta își poate sprijini picioarele pe suportul secundar. Căruciorul Foxy vine însoțit de o husă pentru picioare ce se montează pe cadrul căruciorului cu ajutorul capsulor și îmbracă partea de jos a suportului de picioare. Roțile căruciorului Foxy sunt fabricate din material cauciucat tip EVA, cele din față sunt pivotante cu posibilitatea de blocare, iar cele din spate sunt prevăzute cu frână ce poate fi acționată cu ușurință. De asemenea, căruciorul este prevăzut cu un coș pentru accesorii ușor detașabil ce suportă o greutate de până la 2 kg. Pentru plierea căruciorului Foxy, pliați copertina, rabatați spătarul, apăsați butonul lateral și apoi pe cel frontal de pe mâner și lăsați ușor mânerul în jos până când căruciorul este complet pliat. În această formă, căruciorul poate fi depozitat cu ușurință. Scaunul auto compatibil cu acest model de cărucior este recomandat de la naștere și până la 13 kg și poate fi montat pe cărucior. Dacă rabatați la maxim spătarul acestuia, poziționați coșulețul cu spatele către direcția de mers și îl fixați în siguranță folosind mecanismul din partea din spate. Odată fixat, coșulețul nu poate fi îndepărtat decât dacă este deblocat. Copertina scaunului auto se poate regla în multiple poziții și se poate detașa cu ușurință. Aceasta este confecționată asemeni husei din același material ca și căruciorul Foxy. Folosind butoanele de pe lateral, puteți regla mânerul coșulețului auto în 3 poziții diferite. Prima poziție este statică, cea de-a doua permite balansarea coșulețului grație bazei ușor curvate, iar cea de-a treia vă permite să transportați coșulețul. Scaunul este dotat cu un sistem de centuri cu prindere în 5 puncte, prevăzut cu protecții pentru umeri. Centurile pot fi reglate pe înălțime în 2 poziții și pe lungime dacă acționați sistemul din partea frontală a scaunului. Coșulețul poate fi fixat pe scaunul auto al mașinii numai cu spatele către direcția de mers, dacă treceți centurile prin spațiile special prevăzute. Setul Foxy conține și o geantă practică ce vine dotată cu o salteluță pentru schimbat impermeabilă.